Cum e corect? Clasa 1 sau clasa 1-a? Din toamnă, în schimb, am obținut un pretransfer la altă școală din Pitești pentru că mi-am dorit o schimbare după 26 de ani și odată cu schimbarea asta au venit și alte noutăți. Mai există în manualele de clasa 1 celebra propoziție Ana are mere? Am pornit de la ideea că suntem omiduțe și apoi ușor ne transformăm în fluturi. Nu ți-ar conveni mai mult manualul ăsta sau celălalt sau nu știu mai ce și s-ar putea să fie o confuzie? Cred că un manual trebuie să... Cum vezi manualul viitorului? E o întrebare destul de dificilă, Gelu. Mă pui în dificultate. Nu m-am gândit la lucrul ăsta. Salutare, dragi prieteni, sunt Gelu Diaconu și vă vorbesc, ca de obicei, din biblioteca lui Gelu. Suntem la episodul numărul 2 din podcastul nostru de vacanță, Profesori în biblioteca lui Gelu, un podcast realizat de 1000 de semne în colaborare cu editura Paralela 45. O avem astăzi în biblioteca lui Gelu pe doamna profesoară Adriana Biceag. Adriana, bine ai venit în biblioteca lui Gelu. Bine te-am regăsit, Gelu. Te-am regăsit pentru că eu te-am mai văzut pe internet și mi s-a părut așa că sunt aproape de sufletul tău, așa cum sunt și de sufletele copiilor pe care îi îndrum de 26 de ani. Mulțumesc! Eu voiam să te întreb, uite, și asta e o surpriză plăcută pentru mine, că ne-ai urmărit podcasturile. Viața face în așa fel încât ce admiri, sper că ne-ai admirat, nu că ne-ai dat cu roșii. Așa. Bineînțeles! Până la urmă se transformă în realitate. În realitate, știi? Exact. Uite, ești aici. Ne pare bine că ai acceptat invitația noastră. Voiam să te întreb, cum mai este drumul ăsta de la Pitești la București? Se circulă bine pe autostradă? Bine. Da? Foarte bine. Și cred că am ajuns unde trebuie și în timp util ca să pot să mă și degajez, să pot să fiu și detașată de toate problemele cotidiene, ca să pot să intru în rolul meu. Dragi prieteni, doamna profesoară Adriana Biceag are o carieră în învățământ de 26 de ani. Am rămas un pic buș bee când am aflat informația asta, pentru că am avut senzația că abia a pășit în carieră. Și nu trebuie să explic eu de ce este asta. Vedeți și voi în ce formă se prezintă în biblioteca lui Gelu Adriana. Și te felicit pentru asta, deoarece, uite, mă uitam la un videoclip cu un tip care e fotomodel și are 56 sau 57 de ani, e un japonez și arată până în 30. Și toată lumea se întreabă, dom'le, cum e posibil așa ceva? Care e secretul? Și tipul spune, sunt foarte relaxat, dorm foarte bine, încerc să nu am niciun fel de stres, cotidian sau autoindus, mănânc sănătos, beau apă, etc., etc., toate poveștile astea care sunt în fond foarte simple și abordabile. Așa este. Important este, așa cum ai spus și tu, să nu vezi gropile. Da. Să vezi doar drumul lin, să vezi lumina. Da, gropile, vezi? Eu nu le văd, asta m-am și mirat, n-am văzut niciuna. Da. Deci probabil ăsta e secretul. Adriana a obținut titularizarea la 19 ani. Cum a fost treaba asta? După liceu îmi spuneai că imediat... S-a făcut o repartizare în funcție de media de la bacalaureat. Fiind a 5-a pe liceu, am putut să îmi aleg, însă n-am avut buletin de Pitești. Ulterior, pentru că mi-am dorit mai mult, am susținut din nou examenul de titularizare și apoi am ales școala 18 din Pitești, unde sunt și în acest moment. Din toamnă, în schimb, am obținut un pretransfer la altă școală din Pitești pentru că mi-am dorit o schimbare după 26 de ani și iată că a venit. Și odată cu schimbarea asta au venit și alte noutăți. Da, eu aveam aici pe desfășurătorul meu faptul că ești profesor și metodist, nu? Da. În învățământul primar, deci asta e valabil. Da. Și că în prezent predai la școala gimnazială Ion Pilat din Pitești, nu? Din septembrie o să încep. Da. De asemenea, ești inspector școlar. Da. E o responsabilitate... Foarte mare. Foarte mare. Da. Ce face un inspector în ziua de astăzi? Multe face. Trebuie să fie școlar, multifuncțional, da? Trebuie să știe, în primul rând, să îndrume colegii, să îi susțină, să le evalueze activitatea, să le dea sfaturi, să îndrume debutanții, să efectueze inspecții școlare, așa cum spune și titulatura, să ofere statistici, să ofere soluții, un plan de măsuri, dacă sunt anumite lucruri care nu corespund cu ceea ce ne dorim noi, să urmărească aplicarea legislației școlare în vigoare, să fie aproape de elevi până la urmă.
să fure energia lor, că asta e un alt secret al meu, da? Pentru că acum... Păi se vede. Da. Îmi spunea cineva care este secretul. Secretul este că, fiind în fiecare săptămână în câte o școală aproximativ, reușesc să cunosc mulți copii și mă conectez foarte ușor cu ei. De asemenea, am aici pe acest desfășurător faptul că ai un doctorat, da, în evoluția terminologiei gramaticale românești. Da. Ce înseamnă asta? Bine, terminologia gramaticală... Da, e mai tehnic. Dar e o chestie tehnică, așa sună... foarte tehnică, da. Îmi doream foarte mult să susțin un doctorat despre metodică, pentru că eu cred că acesta este succesul învățământului românesc. Cum predai, nu ce predăm. Ce predăm știm toți, pentru că învățăm, ne pregătim pentru acest lucru, dar cum predăm ne diferențiază. Și astfel, unii reușesc să ajungă mai ușor la succes decât alții și pe de altă parte reușim să le impregnăm acea satisfacție copiilor pe care îi îndrumăm mai ușor. Sunt, să zic așa, să mărturisesc momente în care mă întâlnesc cu copii pe stradă și mă întreabă: ce faceți, doamna? Știți, datorită dumneavoastră știu și acum gramatică, știți, m-ați învățat? Eu nici mai țin minte, zic: Doamne, zic, acum câți ani? Știți, doamna, acum 20 de ani, prima dumneavoastră generație, da, zic, sunt lucruri frumoase care le rămân lor întipărite și cred că asta este satisfacția cea mai mare. Eu cred că ai o satisfacție foarte mare și datorită faptului că ești autoare de manuale și de auxiliare școlare. Ce implică toată munca asta? Pe lângă faptul că este o muncă creativă, este și o muncă tehnică. Da, da. Adică mă gândesc că acolo trebuie să respecti niște reguli, Sunt niște ingrediente. Rețeta succesului deține niște ingrediente secrete, așa pot să ți le dezvălui pe unele dintre ele, restul mi le păstrez pentru mine, pentru că plănuiesc să mai fac și alte lucruri minunate. Prima dată ținem cont de documentele curriculare în vigoare, programe școlare, particularități psihopedagogice ale copiilor, particularități de vârstă, apoi ținem cont de ceea ce ne-am dorit noi să avem pe catedră. Nu în ultimul rând ținem cont de ceea ce le-ar face copiilor plăcere ca să-i ținem conectați acolo în clasă în timpul orei. Și cred că și acesta este un secret și cred eu contribuie la rețeta succesului. Faptul că le place copiilor să deschidă acea carte. Atractivitatea este dată și de grafică și de imagini, dar și de pagina aceea aerisită, să nu pară o culegere de exerciții care să respingă acel copil. Asta înseamnă că încercăm să îmbinăm itemi subiectiv cu itemi obiectivi, itemi de tip pereche, grilă, ceea ce le place lor, care să nu le ocupe foarte mult timp, dar să ne ajute pe noi să atingem competențele vizate de programa școlară. Dincolo de toate acestea, concepția a fost legată și de faptul că ne dorim ca elevii să învețe prin joc și de aceea avem și la sfârșitul fiecărei unități de învățare un capitol intitulat Exersăm, ne dezvoltăm și prin joc recuperăm, pentru că acel copil nu trebuie să se simtă oarecum marginalizat pentru că n-a reușit să atingă acele competențe specifice vizate, ci el trebuie să înțeleagă că prin joc, și mai ales învățătorul să înțeleagă lucrul acesta, că prin joc îl atragem pe elevi să-și însușească, păcălit de fapt, acele competențe. Păi da, până la urmă este important să-i induci copilului plăcerea de a studia. Exact. Adică să nu vină ca o chestie impusă. Da, de aici am pornit, da. De la conceptul de joc, de la surprizele care pot fi în acel manual pe care le descoperi urmărind firul manualului. Da. Domeniul ăsta editorial, educațional, știi foarte bine că sunt multe edituri care se ocupă cu toată povestea asta legată de editarea de manuale și de cred că e loc auxiliare. pentru toată lumea. Așa cred. Exact. Paralela 45, cu care colaborezi, are o experiență îndelungată în toată povestea asta. Aș vrea, sunt curios și înainte de asta trebuie să spun și informația asta, că ai coordonat echipele care au alcătuit manuale de limba și literatura română. Uite, mă consult mereu cu tableta mea, pentru că, așa cum spuneam înainte, hardul meu este
este plin, da? E în regulă, și așa. mai trebuie să mai șterg așa de pe el ca să rețin toate astea. Dar o spun, acum sunt aceste manuale de limba și literatura română, dar și de matematică. Uite, asta a fost o surpriză pentru mine. Da. Pentru clasele 1 și a 2. Aici Da. am o chestie pe care vreau să te întreb. Cum e corect? Clasa 1 sau clasa 1-a? Clasa Eu 1. știu că când eram mic se spunea clasa 1. Da. Era bara aia așa și era liniuță A. Da. De Clasa ce? S-a 1. schimbat? A apărut Dom 3 acum, după care ne-am ghidat și în redactarea manualelor și cred că ar trebui introduse formele literare corecte aprobate de către Academia Română. Înțeleg. Eu trebuie să vă spun că învăț tot timpul și încerc să mă adaptez, încerc să nu greșesc, să nu vorbesc prostii la cameră și așa mai departe când fac podcasturi. Dar e permis să greșești. Nu trebuie să ne... Dar sunt uimit că mulți termeni și multe lucruri pe care eu le-am învățat în școală au fost învățate, deci au fost predate de profesori și așa mai departe, s-au schimbat cu timpul și aici deja sunt niște incongruențe. Deja am senzația că există ce a fost înainte și ce e după, știi? Așa este, asta se întâmplă schimbat. La limba română, la matematică nu. Dar de asta salut inițiativele acestea de a schimba manualele, pentru că trebuie să țină cont și de aceste schimbări în domeniu. În siajul discuției ăsteia am o curiozitate. Cum se lucrează la un manual? Poți să ne dai din bucătăria proprie, să ne dai din casă? Să ne spui, domnule, uite, se face în felul ăsta sau nu? Da. Pot să spun că este un efort conjugat, este un efort de echipă. Ideile nu vin doar de la mine sau doar de la o anumită persoană, ideile vin de la toate persoanele, suntem diferiți și asta face munca mai plăcută pentru că învățăm unii de la alții și preluăm ideile și le fructificăm în în crearea manualului. Se lucrează în primul rând ordonat, după o anumită schiță, ținând paralel documentele curriculare în vigoare, legislația școlară și așa mai departe, despre care am povestit anterior. Se lucrează cu gândul la elevi tot timpul și se lucrează cu gândul dacă aș fi eu acum învățător, ce mi-ar plăcea să găsesc în acest manual, și atunci este o oportunitate unică, o ocazie unică de care am profitat la maxim. La sfârșit lucrul a fost încununat cu succes pentru că am obținut aprobarea de la minister și suntem foarte mulțumite de ceea ce am făcut și încrezătoare. E o muncă de echipă, bănuiesc. Da. Mai sunt diferențe de opinii? Mai sunt dar e normal. Dezbateri? Mie îmi place așa. Mai aprinse? Și dezbateri mai aprinse, pentru că trebuie să ne susținem punctul de vedere, să ne argumentăm alegerile și cred că și aceasta e o satisfacție. Dacă argumentele nu sunt pertinente, atunci nu trece mai departe ideea. Dar sunt supuse la vot, fiind mai multe persoane, încercăm să găsim soluția cea mai bună, fără să ținem cont de orgolii, pentru că nu și-au rostul în munca de echipă. Aveți un nomenclator, adică un îndrumar ca să fiți pe să vorbiți aceeași limbă cu Ministerul Învățământului, cu CSE, și cu alte manuale și auxiliare, pentru că sunt mai multe care Sigur circulă. că da. Există un caiet de sarcini, există niște fișe după care se evaluează și ținem cont de acelea, pentru că, zic eu, trebuie să respectăm anumite reguli și în crearea manualului nu putem să fim așa de liberi în a-l concepe. Trebuie să ținem cont de niște competențe pe care trebuie să le fixăm la elevi. Trebuie să ținem cont de faptul că ajungem mai ușor la sufletele și la mințile lor, găsind exerciții care, implică și efort din partea lor, dar și creativitate mărită și de asemenea, cred că dacă reușești să ajungi mai degrabă la sufletul copilului, apoi la minte ajungi foarte simplu. Și vorbim despre niște copii de clasa 1 și a 2. Da. E greu să te pui în pielea lor, să intri în mintea lor, să anticipezi ce dorințe au, ce... Nu știu dacă e greu, pentru că toți autorii de manuale au foarte multă experiență la catedră și consider că fiecare vine cu bagajul său de secrete
Fiecare a întâlnit anumite lucruri de care s-a lovit și pe care a trebuit să le corecteze, în funcție de care s-au adaptat și atunci experiențele acestea și-au spus cuvântul. Nu suntem la început de drum, niciuna dintre noi, și cred că este un avantaj. Suntem în 2023. Se presupune că suntem într-o eră a tehnologiei. De fapt, nu se presupune. Chiar suntem într-o eră a tehnologiei în care lucrurile se schimbă foarte repede. Întrebarea mea este legată de rolul manualelor. Care este, de fapt, menirea lor astăzi, atunci, într-o lume în care informația este atât de multiplă și atât de, cum să spun eu, poate fi derutantă, chiar și pentru un copil de clasa 1 sau a 2, deoarece părintele îi spune: uite, nu ți-ar conveni mai mult manualul ăsta sau celălalt sau nu știu mai ce, și s-ar putea să fie o confuzie. Care e rolul fundamental, să pot spune așa, al manualului în anul 2023? Manualul întregește oarecum paleta instrumentelor de lucru de care se folosește un cadru didactic. Cadrul didactic este, de fapt, cel care selectează acest manual, nu elevul. Elevul beneficiază de avantajele alegerii pe care o face învățătorul. Cred că un manual trebuie să dețină și acest secret al tehnologiei, pentru că, făcând o paralelă cu perioada aceea în care am fost elevă, nu am beneficiat de acest avantaj. Este un avantaj enorm, pot să spun, pentru că satisface și curiozitatea elevilor și înclinațiile lor către partea aceasta digitală, oarecum îi atrage mai ușor în lumea cunoașterii. Lucrând la manuale, probabil că te gândești la început, atunci când formulezi prima întrebare, prima propoziție a manualului. Te-ai întrebat vreodată ce așteptări ai de la acest manual? Adică te gândești în viitor la produsul finit și spui: sunt mulțumită cu asta, dar îți faci un plan. Sigur, totul pornește de la un plan. Pornești de la ideea: ce așteptări am eu de fapt de la acest manual? Acum, făcând o paranteză, a fost alegerea mea să pornesc de la fluture. Pentru că mie îmi plac culorile, mie îmi plac lucrurile sensibile, îmi place natura și m-am gândit așa: ce ar fi să facem totul legat în jurul acestui concept de fluture. Am pornit de la ideea că suntem o miduțe și apoi ușor ne transformăm în fluturi și suntem mulțumiți de ceea ce am realizat. Și atunci, apropo de ceea ce spui, da, sunt mulțumită de ceea ce am realizat împreună cu echipele de autori, pentru că sunt atâtea manuale, sunt 4 de fapt. Primele 2, clasa 1, comunicarea în limba română și matematică și explorarea mediului, pornesc de la o miduță și apoi în clasa a 2 ajungem să fim fluturași cu aceleași 2 manuale, ținând cont că există un aspect integrat al celor 2 manuale de comunicare în limba română și matematică și explorarea mediului, în sensul că există aceleași unități de învățare, 9 la număr, în manuale, după care ne-am ghidat, apropo de plan. Ulterior am corelat cu conținuturile din programa școlară și apoi a fost ușor să ne repartizăm anumite unități de învățare. Apropo de copii, vorbim de copii care sunt într-un proces de formare, în clasa 1 și a 2. Da. Ai avut vreodată, nu știu, surpriza să ai cerințe de la ei să ți se spună: doamna profesoară, dar știți, eu în inocența lor, eu m-am gândit că mi-ar fi plăcut să fie nu știu cum o temă din manual. Da, ideile vin de la ei. Ideile vin de la ei. Apropo de lucrul acesta, am fost formator pentru cadrele didactice care au preluat clasa pregătitoare în 2012 și la acea formare ni s-a spus că întotdeauna punctul de plecare este de la elevi. Exact aceeași întrebare de care ziceai tu anterior, am pus-o și eu elevilor mei. Am dorit întotdeauna să vin în întâmpinarea dorințelor lor, temele pe care e frumos să le abordez la clasa pregătitoare unde nu există manual, este bine să fie corelate cu domeniile lor preferate. Dau un exemplu. Poate pentru băieți, dacă faci o activitate pe echipe sau pe grupe, este esențial să dezbați, nu știu, era dinozaurilor. Pentru fetițe, poate animalele de companie.
dacă ei își doresc lucrul acesta. Deci întotdeauna punctul de plecare este ceea ce își doresc copiii, învățarea e centrată întotdeauna pe elev ca să ai garantat succesul. Și apropo de lucrul acesta, la sfârșitul clasei a 4-a, un elev chiar mi-a spus și mi-a dat de gândit că el mă va ține minte pentru că eu tot timpul le-am făcut surprize. Și atunci, cred că surpriza activităților noi, pe care să nu le prevezi, pe care să nu le știi, dar de care să fii profund marcat, cred că asta ține de creativitate și originalitate. Și apropo de surpriză, ai avut surpriza să vorbești cu un fost elev de-al tău de acum 20 de ani, spuneai, nu? Da. Cum a fost întâmplarea asta? A fost emoționantă pentru tine? Mi-a venit să cred, da, întotdeauna, pentru că eu cred că această satisfacție adaugă, activității mele o anumită aură. Și cred întotdeauna că așa rămânem în memoria copiilor. Sunt convinsă că ei apreciază efortul nostru, dar puțin spun lucrul acesta, însă în momentul în care îl și spun, n-are cum să nu te emoționeze. Ai lucrat la atâtea manuale auxiliare și așa mai departe. Care sunt, după părerea ta, punctele cele mai importante? Așa zise, puncte forte ale manualelor și auxiliarelor. Varietatea itemilor, nu știu să zic neapărat într-o ordine anume, dar spun exact cum îmi vin în momentul în care mă gândesc la manual. Varietatea itemilor, pentru că ține cont această concepție de manual de complexitatea itemilor, de faptul că nu trebuie să plictisească elevul cu un anumit tip de enunț, care să-l învețe să gândească în avans. Țin zic așa, cont și de faptul că trebuie să surprindem elevul pe tot parcursul manualului, să nu fie previzibil, așa cum și o carte, dacă îți spune din primele pagini ce se va întâmpla, nu mai este atrăgătoare. Și atunci elementul surpriză există și prin acest tip de itemi care se schimbă de la un capitol la altul, prin varietatea jocurilor propuse, prin varietatea exercițiilor care dezvoltă și creativitatea. Nu mai spun de grafica manualelor, de imagini, de textele culese care sunt pe sprânceană, ca să zic așa, dacă vorbesc de comunicare în limba română. Dacă vorbim de matematică, cred că acest suport grafic, intuitiv, concret, care îl ajută pe elev să înțeleagă acea matematică de care este speriată toată lumea, îl conving, de fapt, pe elev că nu e așa grea matematica, e chiar frumoasă. Și atunci, dacă pornirea aceasta este în regulă și îl ajutăm pe elev să se integreze în lumea matematicii, cred că ulterior va avea parte de succes. Mai există în manualele de clasa 1 celebra propoziție Ana are mere, cu care noi am crescut? De ce nu? Ce ar avea această propoziție? Nu are nimic, chiar e o propoziție simpatică. Ana e un nume consacrat în literatura română. Da. Ana lui Manole. Așa este. Este destul de dificil să te descurci la primele lecții din manualul de comunicare în limba română cu puține litere și de aceea este indicată o propoziție simplă cu puține litere care să-l ajute pe copil să capete și încredere în el, că știe să o citească, o și înțelege și, să zic așa, îi facilitează lui drumul către cunoaștere. Nu putem să nu ținem cont de faptul că niște exerciții ar trebui să fie de la simplu la complex, pentru că trebuie să-i ajutăm pe elevi să treacă de niște trepte și să ajungă în vârf. Există unitate în diversitate și diversitate în unitate, adică sunt reciproce lucrurile astea atunci când vine vorba de manuale, pentru că avem o diversitate deci avem mai multe manuale, nu mai există instituția manualului unic, sigur, așa cum era pe vremuri și e un lucru foarte bun. Totuși există deosebiri între aceste manuale. Care sunt acestea? Bănuiesc că ai lucrat cu mai multe. Sigur că da. Manuale. Avem posibilitatea să selectăm manualul care ni se potrivește în funcție de viziunea proprie, în funcție de colectivul de elevi pe care urmează să-l îndrumăm, în funcție de textele care sunt destul de ofertante. Cred că și grafica este un motiv pentru care aș opta pentru acest manual. De asemenea, cred că această ordine
În crearea unităților de învățare, mă refer la capitole care se regăsesc în toate unitățile de învățare, recapitulare, evaluare, exersăm și recuperăm și prin joc. Cred că acestea toate contribuie la opțiunea mea și la îndrumarea mea, la sfatul meu de a alege acest manual. Având în vedere faptul că lucrurile se schimbă practic de la o zi la alta, deși nu e chiar așa, dar eu gândul ăsta că, domne, lucrurile sunt într-o continuă transformare și parcă se întâmplă mai rapid decât se întâmpla altădată. Cum vezi manualul viitorului? Și viitor poate să fie și anul viitor sau peste 2 ani, peste 3 ani. Cum crezi că va evolua? E o întrebare destul de dificilă, Gelu. Mă pui în dificultate. Nu m-am gândit la lucrul ăsta. Pentru că... Deoarece și copiii se schimbă. Da, dar eu cred că pentru moment manualul acesta satisface doleanțele tuturor, atât ale copiilor cât și ale cadrelor didactice. Cred că ar fi esențial să vedem feedback-ul de la copii timp de 2, 3 ani, 4 ani și apoi să vedem dacă putem să schimbăm ceva în bine la manual sau putem să mergem pe același drum. Te-am întrebat deoarece știi cum spun ăștia mai născuți mai de mult, hai să nu spunem mai bătrâni, născuți mai de mult. Da. Spun, doamne, pe vremea mea se făcea școală, nu ca astăzi. Da. Adică era, când spunea profesorul că așa este, așa era, sau când și manualele erau perpetue cumva. Da. Deci nu se schimbau, nu aveai alte opțiuni și așa mai departe. Și de asta eram curios, pentru că lumea nu mai este aceeași. Anul viitor, lumea nu va mai fi aceeași. Lucrurile se vor schimba, există o dinamică mult mai... O să folosesc un pleonazm acum, dă-mi voie. Este o dinamică mult mai dinamică, așa. Așa este. Decât era când învățam eu, când eram în școală. De asta am pus întrebarea asta și aveam curiozitatea asta, pentru că mă gândesc că poate până la urmă, nu știu, se va renunța la formatul fizic al manualului. Nu mi-aș dori. Va fi doar o tabletă, cum am eu aici și cum mi s-a impus de la regie să am o tabletă, pentru că aveam și eu pe ce să notez una alta. Știi, de asta mă gândeam. E greu de susținut o activitate exclusiv în format digital, pentru că eu cred că acele activități outdoor, adică îmi iau frumos elevii și merg în parc și susțin o oră de limba română în parc, reprezintă o soluție de succes. Și atunci, ca să pot să merg în parc, trebuie să iau manualul cu mine, nu pot să iau videoproiectorul și... Și plus că, după câte mi-ai povestit, deși nu avem manualele în față, eu nu le-am văzut, dar mi le-am imaginat. Sunt superbe. Presupun că sunt niște manuale, așa cum ai spus, superbe și reușite. Incitante pentru copii. Da. Adică îi ajută să se pregătească cu ușurință și au acel vino în coa pentru copii. Contează foarte mult și ce introducere face învățătorul, că în momentul în care merg în clasă și în geantă am un manual, să zicem, pot să pun o întrebare: ce credeți că am eu în geantă? Și atunci deja îi am acolo lângă mine. Ei pot să spună diverse predicții, așa am făcut cu o carte pe care am citit-o împreună cu ei și apoi, după ce ei își exprimă ideile, scot elementul surpriză și este vorba de manualul respectiv. Pot să fac această introducere ca să îi am acolo lângă mine și să le fie drag să-l deschidă și ei acasă. Apropo de această metodă a predicțiilor, o folosesc și în momentul în care citesc o carte cu elevii, citesc o poveste, le acopăr coperțile și îi întreb despre ce credeți că o să citim astăzi și așa aflu despre ce ar vrea ei de fapt să citim și îmi pregătesc lecția pentru ora viitoare. Sunt multe secrete așa, metodice. Ce metodă ingenioasă și simplă. Foarte simple, cele mai simple și nu trebuie neapărat o pregătire anterioară atât de complexă, pentru că poți să ascunzi repede cu o foaie, cu o coală albă, coperțile și îi ai acolo lângă tine. Așa i-am făcut să citească pe elevii mei de clasa a doua, acum câțiva ani, pentru că la fel se vă uitau părinții că nu citesc copiii, că nu mai vor să mai citească și nu știu ce să le facă. Au încercat tot felul de metode, inclusiv să stea lângă ei, să citească o pagină ei, o pagină copilul, să le dea exemple, să stea cu cartea în brațe toată ziua ca să îi imite. Nu a funcționat nimic.
În momentul în care îi surprinzi și în momentul în care vine de la cadrul didactic, succesul e garantat. Pentru că dacă ei mă văd citind, eu știu, în pauză 2-3 pagini și mai vin să mă mai și întrebe despre ce e vorba doamna și le spui într-un fel care să ajungă la sufletele lor și la mințile lor, să și înțeleagă acel fel de a spune, atunci ei se transformă. Și apropo de omiduțe, s-au transformat în fluturași în momentul în care, după evaluarea națională la clasa a doua, s-a umplut clasa de cărți albastre. Era vorba de o carte pe care eu le-am recomandat-o și după ce au terminat evaluarea au apărut așa, au răsărit de sub bancă. Ce faceți? Păi citim cartea pe care ne-ați recomandat-o și erau toate cărțile albastre și zic, Doamne, ce satisfacție! Și zic, uite, secretul! Da, voilà! Da. Dragă Diana, întrucât ne îndreptăm către finalul discuției noastre, trebuie să spun că avem un obicei în biblioteca lui Gelu. Cuvântul de încheiere îi aparține întotdeauna invitatului, așa că dacă mai vrei să mai adaugi ceva la tot ce am discutat aici, te rog să te simți liberă să o faci. În momentul în care susținem o activitate cu elevii, să ne gândim în primul rând la ei. Să-i atragem de partea noastră, să îi ajutăm să învețe de plăcere, pentru că așa ajungem mai ușor la acel scop, acel obiectiv de a atinge niște competențe. Cred de asemenea că trebuie să facem echipă cu părinții și să invităm să facem activități comune. Cred că putem să invităm pe părinți să redevină elevi și să învețe de pe manualele pe care noi le-am pregătit. Așa înțeleg mai ușor și concepția manualului și reușesc să ne completeze activitatea noastră de la clasă și acasă. Nu știu dacă e în regulă ce am spus, dar asta mi-a venit așa, instant, ca să fac legătura și cu manualul și cu activitățile comune cu părinții, pentru că, da, și pe ei trebuie să-i atragem în echipa noastră. E cel mai bine, deoarece spontaneitatea presupune sinceritate. Da. Așa că a fost foarte bine. Îți mulțumesc foarte mult că ai venit în biblioteca lui Gelu. Nu ne despărțim înainte de a-ți smulge promisiunea că o să revii cândva în biblioteca lui Gelu, pentru că am avea încă multe subiecte de discutat apropo de manuale și de învățământ, de predare, de tot procesul ăsta care e complex, nu e deloc ușor, dar voi trebuie să-l faceți ușor, de înțeles, să fie pe înțelesul copiilor și bănuiesc că e o muncă elaborată și nu întotdeauna ușoară. Sigur. Felicitări pentru ce faci, ție și echipei din care faci parte. Și, da. Așa cum spuneam, te mai așteptăm în biblioteca lui Gelu și îți dorim mult succes în continuare. Mulțumesc din suflet și apropo de ceea ce spuneai tu, da, văd o continuare a acestei experiențe unice pentru mine până acum, aceea de a pune în practică manualul, de a explica efectiv cum reușesc să predau o lecție din manual elevilor. Părinților. De ce m-am dus cuvântul la părinți, nu știu de ce. E ceva. Trebuie să mă gândesc de ce mi-a venit ideea asta. Și părinții au de învățat, probabil, din povestea asta. Așa este. Și cred că toți ne dorim la un moment dat să redevenim copii. Cred că de aici a venit ideea. Uite, o bună încheiere pentru podcastul nostru. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc și eu. Dragi prieteni, a fost episodul al doilea din podcastul nostru de vacanță, realizat în parteneriat cu Editura Paralela 45, profesori în biblioteca lui Gelu. Am avut-o alături de noi pe doamna profesoară Adriana Briceag. Am avut o discuție foarte, foarte interesantă. Podcastul nostru de vacanță o să continue. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și aveți grijă de voi.